episod. Astăzi apăsăm Mod Master, episodul 2 din acest joc. Dați un like, un subscribe și abonați-vă la canal dacă vă place acest episod. Hai să începem. Aici am forță cu niște bani și niște puteri de 20 de așa. Dăm și noi aici niște spinuri. Insist astea. Insistați. Amaresano. Am aici. Am acest om, niște bani. 16.000. Am face. Dacă ne pice hoțul. Sunt de 24 de din astea. Și dacă vă place acest episod, apăsați butonul de like, de subscribe și cam atât. Dacă vă place episodul. Asta mai facem episoade mine la bloc. Mergem la bloc în magazie. Facem acolo la bloc un live despre FIFA, Car Party. Scrieți-mi în comentarii ce vreți, că eu vă dau. Scuzați că se încarcă așa greu. Și dă-te mult. Ce mai puțin faceți, nu? Că eu îl pașul, bă. Așa, abonați-vă la mine. Și la un prieten de-al meu, abonați-vă și la el. Și dacă vă place ce face și prietenul meu, scrieți-mi în comentarii dacă vă place, da? Scrieți-mi în comentarii dacă vă place live-urile mele. Vreau să ne parăm cu aici așa chestiile astea. Ok, trebuie. Gata, cam atât. Ne dăm aici. Ne dă scuturi. De cred 5 scuturi mi-a dat. Am 55. 25. Vreau să-mi pice ciocanul. Dă ciocanelul. O să facem multe, foarte multe live-uri. 10 live-uri. Pe urma asta. Episodul 1. Sau nu m-am împucat de canal. Am un mic canal de YouTube, și am gândit să postez pentru voi niște live-uri. Dacă vă place, dați un like. Și Minecraft.
pe lumea abonaților. Deci cred că să ne jucăm cu niște abonați. Un master, să sparg mulți. Postăm episoade cu Master, episodul 6 din modul Star. Și da, sper că abonați dacă vă place ceea ce fac și că îmi place ceea ce fac pentru voi, pentru mine, pentru voi fac acest live. Nu fac pentru mine, sunt pentru abonați, că n-am de mult canal de YouTube, foarte mult. Între voi mi-a cerut să mă joc World Master. Și da, World Master e cel mai șmecher episod. Dacă vă place, dați un like, un subscribe și abonați-vă căpățel. Scrieți-mi în comentarii dacă vă place ceea ce fac. Dacă nu vă place, dați ne-like, că dați like, share la prietenii voștri, dați share la prietenii voștri să mă vadă ce postez. Eu așa fac. Da. Toate astea de... Dacă vă place, dați un like, un subscribe, mâine ați postez și la blog. Like-uri, foarte multe like-uri. Ați postez vă 2. Cam 12 live-uri, nu-i așa? Cam așa, nu așa de? Cam 12 live. Da, băieți, cam 12 live-uri ați postez. Că nu prea vorbește fără. Taci în gură, nu acest like. E foarte important pentru YouTuber. Acest mini planetă. Planeta noastră e pământ. Și dacă vă place, dacă nu. Eu nu prea mai vorbesc, că mă concentrez aici, la acest joc. Lasă să rămân aici, să intrăm și pe alt joc. O să ținem cam mai mult. Ținem cam 25 de minute în acest live. Dacă vă place, dacă vreți să vă dau ăsta meu, sus. Știi? Să vă zic pinul meu de la car parking, cine joacă car parting. O să intre cu mine și dă și mie niște mașini. Că nu prea sunt eu nu prea am eu mașini. Să zicem că nu prea mă joc cu car parking. Foarte rar mai mă joc cu car parking. Iar asta. Nu, cum mă văd că iau toți banii de mă faci. Să mă fac toate astea, să iau toți banii. Nu, să mă joc, eu nu mai știu eu bine să mă joc, dar n-am să fac. Pentru voi fac 10 câte episoade vreți să fac pentru abonați. Dați-vă jos. Vă dați jos în descriere. Vă jos în descriere când postez mini Minecraft. Să mergem și acolo, jucăm și acolo, nu știu, pe lumea. Veșoara mea cred că m-am trecut. Eu am trecut de acesta.
până la 150 de cam acolo. Foarte de costum. Ziceți băieți, postez 10 live-uri dacă ziceți. Dacă vă place, dați butonul de like, de share, de subscribe. Vă place. Că abia m-am apucat, nu prea știu eu să văd. Că abia m-am apucat de... Bro. Cred că pe episodul ăsta trecem și pe când vreau nu să trec. V-a plăcut ce am făcut. Vă place, dați un like, un share, un subscribe. Că mie care îmi place ce am făcut pentru voi. Dacă și vouă vă place, sunt ceva bucuros în toată inima. Ca să deschide mai nu știu. Din asta dau ok. Dau ok. Asta bun de roată. Poate pe live-ul acesta să primim mai multe, nu bag eu foarte mulți bănuți, am băgat. Nu prea foarte mult. Acest episod cred că este așa foarte mulți bani. Cel mai bun youtuber, dacă vreți, mai vă fac live, dacă vă place. Vreți să cineți la voi. Nu știu. Mai scumpe după ce mai este. Nu știu de ce banul asta, pentru că sunt yes.
Vezi mai înainte pe jos. Jos acolo. Nu prea am net. Scuzați că întâmplă asta. Pentru că nu mai mijloc eu mult, nu am de tot ca să arăt că cât de bun sunt eu la episod de FIFA, alt canal, ori altă regiune, nu știu. Eu am trecut această minim. Foarte mult place aceasta. Îmi place și nu știu că vă place și da, deja asta m-a deja adormit. E tot. Da, cam aici să închidem episodul acesta. Ne vedem mâine la același oră și la revedere.